Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial la Creează împreună cu Ela. În acest tutorial am să vă prezint o idee foarte ușor de realizat, cu o căsuță care sper să vă ducă cu gândul la o poveste minunată de iarnă. Pentru aceasta am folosit următoarele materiale: un borcan, carton, fetru, aracet, pânză de iută, vopsere acrilice, fulgi de zăpadă, un glob și sârmă plușată. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, cum vi s-a părut această idee? Pe mine m-a amuzat foarte mult ideea cu moșul pe coș. E puțin cam burtos, dar se descurcă el. Dacă și vouă v-a plăcut, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să apăsați clopoțelul de notificări. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag până la următorul tutorial.